Ce e nou pe piață? Chiar acum căutam un apartament pentru un client al meu cu 3 camere, pentru un copil, o familie și am soluția ideală. Suntem în Vlaicu, la etajul 6, în acest balcon superb. Avem o priveliș deasupra, pot să spun eu, întregului cartier Vlaicu și Fortuna și am un apartament pentru tine. Avem balconul acesta foarte mișto în care te poți relaxa cu sistem monofazic, cu tot ce e nevoie, decorat, atât pentru sezonul de vară cât și pentru cel de iarnă. Și haideți să vedeți și dormitorul matrimonial al acestui apartament. Dormitorul matrimonial acestui apartament este mare, luminos, generos. Avem aici frumos pentru a vă putea odihni. Un dormitor, cum spuneam, generos, mare, mobilat, utilat complet. Îmi place foarte mult aici partea de amenajări cu stil, făcut așa într-un stil rustic. Acest dormitor beneficiază și de un dressing mare, funcțional pentru dumneavoastră. Vă puteți depozita toate hainele, toată garderoba. Aveți un Smart TV, probabil acesta nu o să rămână, dar aveți sistemul electric tras, cablu, internet, tot. Aici avem termostatul de unde îți reglezi temperatura în cameră. Hai să vezi și living-ul. Aici la intrare avem partea de hall și partea de living, foarte frumos amenajată și aici cu un televizor, cu detaliile acestea. Hamsterul acesta o să fie luat, dar vă puteți pune altceva în loc. Și haideți să vedeți și baia. Aprinsă, la fel și baia, după cum puteți vedea, și întreg apartament este făcut într-un stil așa rustic, frumos, chiar cu gust, aș putea spune. Spațiu de depozitare aici, oglindă, WC-escu, avem partea de mașină de spălat, funcțională și rămâne. Aici partea de ghiuvetă foarte mișto, aspectul ăsta care mie îmi place în suflet. Aici partea de depozitare pentru gelul de duș, pentru tot ce e nevoie, o scăriță importantă pentru halat, pentru prosop și un geam de aerisire care dă chiar în balcon. Avem și o cadă interesantă. Acest apartament cu 3 camere este complet decomandat și are o suprafață de 63 de metri pătrați total, 55 utili. Haideți să vedeți și bucătăria decomandată, spațioasă a acestui apartament frumos. Wow, câtă lumină! Mobilată, utilată complet, plită electrică, cuptor, potă funcțională, cu lumini, cu tot, acest blat interesant, mașină de spălat, vase funcțională care rămâne. Aici un spațiu mare de depozitare, la fel, făcut cu gust. Un apartament care, sincer, îmi place în suflet și cu siguranță și viitorilor cumpărători le va plăcea. La fel, totul e pe comandă, cu spații de depozitare, cu tot. Aici avem aparatul de cafea, microondele, bineînțeles, o să se ia. La fel și aici frumos amenajat cu design propriu și făcut într-un gust. Iar aici avem unic, aș putea spune, în Vlaicu, n-am mai văzut așa frumos pus partea de debara cu centrala, mașina de uscat, rufe, partea aici de depozitare și avem și o aerisire aici. Centrala este nouă, 2021 montată, în garanție încă 7 ani. După ce ați văzut bucătăria aceasta frumoasă, spațioasă, mare, vreau să vă prezint și clima aici funcțională, iar în continuare avem cel de-al doilea dormitor și partea de bara. Aici avem un frigider, partea de cuier, avem un frigider, aici o debara mare de 3-4 metri pătrați, în care vă puteți depozita exact ceea ce e nevoie. Frigiderul va fi luat și haideți să vedeți și ultimul dormitor al copilului sau un dormitor pentru oaspeții dumneavoastră. Avem un dormitor de aproximativ 17-18 metri pătrați, mobilat, utilat complet. Avem aici un TV Parasonic care cu siguranță va fi luat, partea de calculatoare. Acest dormitor beneficiază, de fapt tot apartamentul beneficiază de jaluzele, le puteți închide frumos și vă odihniți în cele mai bune condiții. După cum puteți vedea, aveți spațiu suficient pentru depozitare, aveți aici un mobilier care o să rămână și tot ce e nevoie pentru cameră de copil sau o cameră de oaspeți. În living-ul acesta generos ne putem bucura, relaxa de timpul petrecut cu familia, avem locul de luat masa, în bucătărie, după cum ați văzut, se gătește, aici ne putem bucura de timpul petrecut cu familia și cu cei dragi. Apartamentul beneficiază și de un loc de parcare privat, iar cheia asta poate să fie a ta la prețul de numai 62.000. Sună-mă, vină să te convingi de apartamentul acesta și să faci o rezervare.